Dracu, am rupt și patul, vai de mine. Mamă, ce-am petrecut. Stai, tati, ce-am petrecut? Ce dracu am băut noi aici? Oi! Ăsta-i de la țăran, mâncați așa capul tău. Înseamnă că am petrecut o de-aia de depresivă, de jale, frate. Hai să mergem. Că mi-e somn. Noapte bună. No me, I hate plastic. I play some music. Bă, mâncați și capul tău, noi suntem live. Suntem live? Bă, da, voi ce credeți de teroriștii aia, de organizații? De organizațiile alea, de teroriști, Reto, da, voi ce ziți? Păi, oricine o fi Reto, e bou și nimic. Bă, deci Și mai șmecher. venim peste ei, le tăiem mâinile, le luăm capul, punem aici la lori. Hai puțin căcat. Și era să cadă. Opa. Tudor? Tudor? Ce mama naibii ăsta? Watch this. Ia să vedem. Suntem în Bucăruratul. Aici avem zdreanța asta. Trezește-te de... Aici avem 1 kilogram, o bombă cu 1 kilogram de praf de pușcă. Virgil, dacă sună la acel număr de telefon, bomba explodează și o să vi-l despice. Ce vă cerem? Vă repet și vă spun, 50.000 de euro, 3 curele Gucci. Dacă banii ăștia nu-i aduceți, aveți timp 21 de ore. Că altfel, prietenul meu Vasile, cu buta de aur, prima oară o să vi-l tortureze. Ia uitați, deja e... I-am injectat fel de droguri, să-l drogăm, să-l distrugem. O să vi-l batem și pe urmă o să vi-l explodăm. Ăla-i prietenul meu acolo, am venit să-l iau. Bă, hai să spun ceva. Ce vezi tu acolo? Ăla o să moară pe loc dacă n-aduci bani. Ai adus bani? 50.000. Hai că te iert cu curelele ale Gucci, te iert. Dar dă banul. Bă, frate, hai că mă enervez, hai șobolane. Teroriște! Pe el! Aoleu, ajutați-o pe șeful! Tu văd ce ai făcut, hă? Te piși mare și Am pe făcut pe măta cu aia. Vă că ai tu pe un tine. Îmi place. Ascultă-mă aici, îți mai dau o șansă. Dacă mai faci căcaturi de-astea, ți le-am explodat. Ia zi. Le explodezi? Le explodez. Îl nenorocește. Ți-l distruge. Aici, următoarea chestie. Te duci la cazinouri, te duci la păcănele, bagi la pariu. Mi-aduci banii și te iert. Ce-am spus că te iert cu curelele alea. Nu mi le mai aduci, că cu 50.000 de euro îmi iau aici un apartament, iau niște nucleare, nu-i problemă.
după mine. Ce vrei, bă? Hai că mă bag, băieți. Faceți loc. Like a bullet to your brain, outside, inside out, living the vida loca, push and pull you down, living the vida loca, lips are devil red, skin's a kinda mocha, she will wear you out, living the vida loca, living the vida loca, living the vida loca. Bine, frate! Hai, băieți, sănătate. Ia zi, bro, ai adus banii? Ți-am trimis banii pe e-mail. Da, ne-a trimis bani. Eu, 51 de mii. Câștigați la poker, fratele meu Barbut. I-am făcut căcat pe ea. Acum dă-mi-l pe fratele meu Tudor. Pare rău că am făcut mișto de grupul tău, fratele meu. Dă-te în gâtul, mătii, de tipon. Hai, Tudor, vină. Nu faceți nimic, că l-am plătit pe șeful vostru. Asta e doar între mine și el. Haide. Bă, da!